Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Donald Trump susține cu subiect și predicat că incursiunea dronelor rusești în Polonia, și acum citez, ar fi putut fi o greșeală. Eu cred că greșeala este că tu ai ajuns Kraznave președinte al Statelor Unite ale Americii. Ești cea mai mare greșeală din istoria modernă a Statelor Unite ale Americii. Bineînțeles că imediat oficialii polonezi s-au grăbit să îi răspundă acestui Krasnov, spunând că și-ar fi dorit să fie o greșeală, ca aceste drone rusești să fie intrat din greșeală în spațiul aerian al Poloniei, dar nu este. Pe cine mai crede acest Krasnov Trump prost? Cine mai crede în cuvântul dat de ruși și de acest Krasnov, care se demonstrează iar că este Krasnov? Cum să spui o asemenea imbecilitate? Hai că ziceai cu o dronă, cu două, cu trei, dar 19 drone care au pătruns până în centru, până în inima Poloniei, până în nordul Poloniei, în Gdansk, da? Au mers aceste drone și vine Krasnov să ne spună că știți, ar putea fi o greșeală, să fi fost o greșeală că rușii au trimis 19 drone în Polonia. Deci ăsta este avocatul lui Putin. Pe față este, să nu-l mai aud pe ambasadorul, fostul ambasador al Statelor Unite ale Americii din România, pe Adrian Zuckerman, pe care îl respect și îl consider un om cu destul de multă rațiune, dar să nu-l mai aud spunând că Donald Trump este mare lider și că va face pace și că știe el bine și joacă foarte frumos cartea cu Rusia. Nu. Donald este Krasnov și apoi este Trump. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump spune că incursiunea dronelor rusești în Polonia ar fi putut fi o greșeală. Dronele ucrainene atacă cel mai mare port petrolier din Rusia și un incendiu izbucnește pe o navă la Primorsk. Aceleași drone ucrainene au declanșat un incendiu la un depozit de petrol rusesc din Kardimovo, regiunea Smolensk. Parlamentul german îndeamnă NATO să doboare dronele rusești deasupra Ucrainei. Ar fi o acțiune, ar fi o decizie de acționare foarte înțeleaptă, pentru că astfel țările NATO s-ar apăra la distanță împotriva dronelor rusești, care, dacă n-ar mai intra prin Ucraina, nu ar mai pune în pericol, ca să spun așa, țările NATO. Pentru că n-ar avea pe unde să intre, decât prin Belarus și prin Ucraina. Sau direct din Rusia, prin nord, prin Finlanda, da? Acolo ar fi destul de greu să se întâmple lucrul ăsta, pentru că știm că finlandezii sunt foarte bine înarmați și nu cred că dronele rusești ar circula așa cum au circulat prin Polonia. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State, dar nu înainte de a vă prezenta o informație destul de tragică pentru noi europenii, un articol scris de către cei de la Kyiv Independent care spune că Europa se luptă să achiziționeze drone interceptoare ucrainene după atacul Rusiei asupra Poloniei. Din ciclul Să râdem cu Stan și Bran este și această știre. Trump spune că incursiunea dronelor rusești în Polonia ar fi putut fi o greșeală. Și bagă și moaca asta tristă. Sabe un tiro, cum ar spune portughezul. Președintele american Donald Krasnov Trump a declarat că intruziunea dronelor rusești în spațiul aerian polonez ar fi putut fi o greșeală. Acesta a declarat aceste imbecilități citate de către Bloomberg la Casa Albă, joi seara. Ar fi putut fi o greșeală, dar în ciuda acestui fapt nu sunt mulțumit de ceea ce este legat de toată această situație, dar sper că totul se va termina.
Trump a adăugat de asemenea că va condamna Rusia pentru că s-a apropiat chiar și de această linie. El a spus că nu i-a plăcut, nu sunt încântat de asta. Ce dracu să spună ăsta, mă? Pe ăsta nu mai cred nici măcar, cum să spun, nici dacă merge la toaletă și ne spune, vedeți, merg la toaletă, eu nu-l cred. Eu cred că ăsta merge într-un separeu să vorbească cu Putin la telefon. Atât este de pe față cu Rusia. Dronele ucrainene atacă cel mai mare port petrolier din Rusia. Un incendiu izbucnește pe o navă la Primorsk. Și avem în această imagine portul măreț de la Primorsk din Rusia. În noaptea de 11 spre 12 septembrie, dronele ucrainene au atacat cel mai mare terminal petrolier al Rusiei, portul Primorsk de la Marea Baltică, situat în regiunea Leningrad. Astra a relatat despre acest lucru. În urma atacului, un incendiu a izbucnit la una dintre nave. Acest incendiu a avut loc și la o stație de pompare din port. Da, hai să vedem despre ce e vorba. Guvernatorul regiunii Alexander Drozhenko a declarat în cursul dimineții că apărarea aeriană rusească ar fi doborât 30 de drone deasupra regiunii. Un incendiu de pe una dintre navele din portul Primorsk este stins. Sistemul de stingere a incendiilor a fost activat. Balea, da. Hai să... Pizdeț, baleate. Frumos. Блять, только хотел снять видео. Че это пиздец происходит? Вон они, блядь. Засранцы летят. Ко мне. Не-не-не-не-не, сюда. Bun, hai să vedem, poate găsim ceva mai interesant. Mai târziu el a raportat că incendiul de pe navă fusese stins complet. Da, iată că și locuitorii din regiunea Leningrad din Rusia și din orașul Sankt Petersburg au raportat explozii continue, începând cu orele 7 dimineața, și au descris atacul ca fiind unul dintre cele mai mari atacuri cu drone asupra regiunii de la începutul invaziei la scară largă a Rusiei în Ucraina, potrivit Astra. Dimineața, Ministerul Apărării al statului agresor rus a susținut că 28 de drone ar fi fost doborâte peste noapte deasupra regiunii Leningrad. Între timp, Rusia se confruntă cu o criză a combustibililor care escaladează rapid, declanșată de o serie de atacuri cu drone ucrainene asupra rafinăriilor de petrol. Dronele ucrainene au declanșat un incendiu la un depozit de petrol rusesc din regiunea Smolensk. Hai să vedem despre ce e vorba. Pare o știre foarte interesantă. În noaptea de 11 spre 12 septembrie, dronele ucrainene au atacat un depozit de petrol Lukoil din așezarea Kardimivo, regiunea Smolensk, Rusia. Locația atacului a fost identificată de comunitatea Cyber Boroshno, folosind videoclipuri postate de martori oculari pe rețelele de socializare. Au fost înregistrate cel puțin două impacturi, două explozii, după care a izbucnit un incendiu de amploare la instalație, vizibil pentru locuitori. Și vedem că în primăvara anului trecut acest depozit de petrol a fost distrus aproape complet de către dronele ucrainene. Din acea vreme, doar 2 dintre cele 16 rezervoare de petrol au supraviețuit atunci, în timp ce restul au fost complet arse în timpul unui incendiu masiv. Vedeți din această imagine aceste lucruri. În plus, atacul a dus la distrugerea completă de către incendiu a 9 rezervoare de combustibil și lubrifianți. Ia să vedem. Mi se pare... Ia uite. Deci aici se vede pana de fum. Și încă una. Și unde s-a întâmplat? Lukoil. Lukoil din Smolensk. Foarte drăguț. Acest depozit de petrol aparține companiei Lukoil. Dimineața, Ministerul Apărării al Federației DUSE a susținut că apărarea sa antiaeriană ar fi doborât 42 de drone peste noapte deasupra regiunii Smolensk. Parlamentul german îndeamnă NATO să doboare dronele rusești deasupra Ucrainei. Iată.
și vom vedea dacă acest lucru se va întâmpla. Președintele Comisiei de Apărare din Parlamentul German, Thomas Rovekamp, a declarat că NATO ar fi trebuit să doboare dronele rusești deasupra Ucrainei. El a făcut aceste remarci într-un interviu acordat publicației Spiegel, relatat de către cei de la Adevărul Ucrainean. Rovekamp consideră că alianța trebuie să acționeze mai decisiv împotriva atacurilor la scară largă ale Rusiei și ar trebui de asemenea să își intensifice sprijinul pentru Kiev cu arme capabile să atace ținte rusești, inclusiv facilități precum fabricile de drone. De unde vin dronele? De la fabrici. Pentru că rușii produc pe bandă rulantă în momentul de față peste 500 de drone pe zi. Ne confruntăm în continuare cu provocări foarte serioase în domeniul apărării aeriene, în special în contracararea atacurilor în masă ale dronelor, a declarat Rovekamp. El subliniază că trebuie extinse capacitățile militare în acest domeniu și că ar trebui de asemenea sporită contribuția Germaniei. Potrivit politicianului, cea mai bună modalitate de a combate dronele în timpul unui război este de a distruge instalațiile lor de producție și locurile lor de lansare. De asemenea, el a subliniat importanța partenerilor NATO care să echipeze rapid Ucraina, astfel încât aceasta să poată lua măsuri împotriva acestor ținte de pe teritoriul rusesc. Foarte corect și adevărat. Iată un articol foarte interesant al celor de la Kyiv Independent. Europa se luptă să achiziționeze drone interceptoare ucrainene după atacul Rusiei asupra Poloniei. Ce rău am ajuns noi, europenii, să ajungem la mâna rușilor, nu? Care noi, Uniunea Europeană, avem un PIB de 10 ori mai mare decât al Federației Duse. Țările europene se luptă să dobândească sisteme antidrone ucrainene în urma încălcării fără precedent a spațiului aerian polonez de către dronele kamikaze rusești pe data de 10 septembrie. Au declarat oficialii pentru Kyiv Independent. Discutam deja anterior cu partea ucraineană despre investiții în drone interceptoare, dar acum suntem și mai interesați de acestea, a declarat un diplomat militar european pentru Kyiv Independent sub condiția anonimatului. Trebuie să fim pregătiți pentru război, așa că este momentul să învățăm de la Ucraina, au adăugat ei. La câteva ore după atac, firma ucraineană de consultanță în apărare Triada Trade Partners a înregistrat o creștere a solicitării din Europa atât pentru drone interceptoare cât și pentru sisteme de război electronic, a declarat Bogdan Popov, șeful departamentului analitic al companiei pentru Kyiv Independent. El a spus că solicitările au venit nu doar din Polonia, ci și de la companii din Germania, Danemarca și statele baltice, care au contactat firma. Rusia a demonstrat că nu se teme să atace direct țările NATO, așadar țările NATO caută o soluție acum, a spus Popov. Cea mai mare cerere este pentru noile drone interceptoare pe care Ucraina le-a produs acum aproximativ 3 luni și care au fost prezentate pentru prima dată de către președintele Volodymyr Zelensky. Și le vedeți în această imagine. Sunt soluții mult mai ieftine decât să tragi cu rachete interceptoare, așa cum s-a întâmplat acum 2 zile, cum au făcut polonezii, cu ocazia acelui atac rusesc. Polonezii au cheltuit câteva zeci de milioane de euro pe orele de zbor, pe avioanele F-16, F-35 și celelalte rachete interceptoare care sunt foarte costisitoare și de obicei nu le folosești împotriva unor arme care costă câteva zeci de mii până în 100.000 de euro. Țările europene sunt în mare parte nepregătite pentru războiul cu drone, așa că se grăbesc să caute soluții către Ucraina, care are experiență în utilizarea dronelor. Și vedeți această postare a celor de la OSINT, în care ne prezintă cum acționează dronele interceptoare ucrainene pentru a lovi drone rusești. Bun, vă las și link comentarii pentru că articolul este mai amplu și este destul de interesant. Trecem la ziua 1297 a războiului din Ucraina.
cu pierderile rusești în ultimele 24 de ore, așa cum v-am obișnuit și așa cum ne-au obișnuit rușii, pierd foarte mult. 890 de militari, un tank, 2 vehicule blindate de luptă, 40 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, iar lista cu toate pierderile rusești o găsiți în această imagine. Cum trecem la hărțile Deep State, pentru a vedea dacă au existat modificări în ultimele 24 de ore, și o să începem cu partea de sud a frontului, în zona Herson. Așa cum se poate observa, nu au existat modificări ale fronturilor. În zona Zaporojie, în schimb, așa cum se poate observa, rușii au reușit să pătrundă destul de semnificativ în apărarea ucraineană. Eu estimez acest atac, această ofensivă rusească, care a produs aproximativ 15 km pătrați de avans, din păcate prinzând într-un clește Termove, și așa cum se poate observa dacă dăm harta mai pe larg, este un avans către Novo-Mihailivka, așa cum se poate observa din această imagine. În schimb, în zona Pokrovskului, care a fost mult disputată în ultimul timp, observăm că rușii nu au avansat în ultimele 24 de ore, ba mai mult, ucrainenii din data de 5-6 până în data de 11 au reușit să elibereze, așa cum se poate vedea din această animație, aproximativ 30 de km pătrați. Dacă o să avem aici o scară de 2 km și încercăm să facem cât mai vizibil acest avans al Ucrainei cu albastru și încercuirea rușilor nu doar la Cuceriv Iar, ci și în Novo-Shachtove. Da? Dacă aceste lucruri se întâmplă, rușii vor avea foarte multe trupe prinse prizoniere în această zonă. Dacă mergem mai către nord, înspre Chasov Iar și chiar spre zona Kupiansk, observăm că nu au existat modificări ale fronturilor, nici în zona Vovceanskului, și din ce am dat eu un ochi pe regiunea Sumă, se pare că nici în regiunea Sumă n-au existat modificări. Dimpotrivă, ucrainenii continuă să dețină poziții pe teritoriul Rusiei, la Tetkino, cât și în sud-vestul regiunii Kursk. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 11 septembrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, și aici avem principalele titluri. Oficialii polonezi au oferit clarificări suplimentare cu privire la impactul incursiunii dronelor rusești din data de 9-10 septembrie în spațiul aerian polonez. Aliații Poloniei și-au reiterat sprijinul pentru Polonia în urma incursiunii cu drone, condamnând Rusia pentru că a efectuat-o în mod intenționat pentru a testa pregătirea țărilor NATO. Oficialii ucraineni au răspuns la incursiunea dronelor trasând paralele cu ciclurile rusești de agresiune și escaladare împotriva Ucrainei și s-au oferit să împărtășească cu Polonia cunoștințele Ucrainei, acum instituționale, despre războiul împotriva dronelor. Kremlinul continuă eforturile de destabilizare a Balcanilor și de desființare a acordurilor de la Dayton din 1995, care au pus capăt războiului din Bosnia din perioada 1992-1995, probabil ca parte a unei campanii mai ample de divizare și distragere a atenției Europei. Mass media de stat rusească recunoaște deficitul tot mai mare de benzină din Rusia, dar minimizează rolul pe care campania de lovituri masive a Ucrainei îl joacă în generarea acestor deficite. Suedia a promis asistență militară și financiară suplimentară Ucrainei. Și aveți în această imagine, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 11 septembrie,
cu regiunea Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk, Svatove Kremina, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!